Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minimum 2 litri de lichide. Bună seara, România! Sunt Mădălina Pușcalău. Este seara cea mare, seara în care vom decide cine este mai potrivit pentru a ne fi președinte. Este dezbaterea pe care o așteaptă toată lumea. Nu e un talk show politic, vă spun de pe acum, este o dezbatere electorală, pentru că în această seară vedeta nu este show-ul de televiziune, vedeta este România. Ce planuri au cei doi candidați pentru România? Ce viziune au cei doi candidați pentru ca România, în mandatul celui care va deveni președinte după votul de duminică, să fie o țară mai bună, o țară în care să fim mândri, să fim mulțumiți cu ceea ce ne oferă până la urmă politicienii prin măsurile pe care reușesc să le aducă în fața noastră. Introducerea va fi una foarte scurtă. Alături de mine în platou cei doi candidați. Deja puteți să îi vedeți alături de mine. Victor Ponta, Claus Iohannis sau Claus Iohannis, Victor Ponta. Va fi o seară a echilibrului și încă de la început vă spun bună seara și vă voi spune și care sunt regulile. Unele foarte stricte, domnilor, doar să vă răspundem seară. la salut. Bună seara, mulțumim de invitație. Bună seara, sunt foarte atentă cu timpul să reușim să dezbatem toate temele pe care, atenție, le-am comunicat celor doi candidați pe parcursul acestei zile. Sunt niște teme care vizează atribuțiile președintelui și, foarte scurt, regulamentul. Fiecare candidat are dreptul la un răspuns care se întinde pe o durată de 2 minute. Ambii candidați răspund la aceleași întrebări, iar la final va fi un drept de replică, evident de asemenea cronometrat, 1 minut pentru fiecare candidat. Și pentru a fi totul echilibrat și corect până la capăt, am aici 2 bilețele să vedem cui îi voi adresa prima întrebare. Și celălalt candidat va avea aceeași întrebare de asemenea, dar iată, bine că nu sunt mai multe bilețele să mă încurc în ele. Prima întrebare va merge către Victor Ponta. Această întrebare este: cine este candidatul Victor Ponta și de ce crede că ar trebui să fie președintele României? Domnule Ponta, aveți 2 minute începând cu acest moment. Încă o dată vă spun bună seara, încă o dată vă mulțumesc că ați fost de acord să găzduiți această dezbatere absolut necesară și o să vă mulțumesc anticipat pentru faptul că, așa cum ați anunțat, vreți să ne lăsați să discutăm despre cum vedem noi România. Cum o vedem în următorii 5 ani, ce aș dori eu să fac ca președinte. Aseară am discutat despre probleme economice, despre justiție. Eu m-am pregătit și aseară și azi și de altfel m-am pregătit pentru funcția de președinte, pentru că e o funcție cea mai importantă în stat. Și la întrebarea dumneavoastră, cred că sunt pregătit și pot să fiu acel președinte de care România are nevoie din 3 motive. În primul rând, pentru că viziunea pe care am prezentat-o ca prim-ministru și ca lider USL, și anume sfârșitul regimului Traian Băsescu, Vasile Blaga, Mihai Răzvan Ungureanu, Cătălin Predoi și toți ceilalți. Dezvoltarea României, repararea nedreptăților din acea perioadă. În al doilea rând, pentru că nu poți face nimic în conducerea unei țări dacă nu ai o echipă. Și echipa mea este cea USL, votată de 60% din români, cu Călin Popescu-Tăricianu prim-ministru, cu Teodor Meleșcanu, toți ceilalți. Și în al treilea rând, pentru că după 2 ani și jumătate ca prim-ministru, am constatat un lucru pe care cred că îl simt foarte mulți români, acela că avem nevoie de stabilitate și de unitate. A fost foarte multă dezbinare, a fost un regim care se sfârșește practic duminică, care s-a bazat pe învrăjbirea românilor între români, pensionari contra angajați, bugetari contra cei de la privați, cei dintr-o regiune contra altei regiuni, cei din România împotriva celor din afară. Și cred că în următorii 5 ani, atunci când România de fapt va aniversa 100 de ani de la Marea Unire, pot să duc România spre acea idee pe care au avut-o în urmă cu 100 de ani înaintașii noștri. S-a încheiat și timpul, cele 2 minute au expirat. Aceeași întrebare o avem și pentru candidatul ACL, domnul Claus Iohannis. Cine este candidatul Claus Iohannis și de ce crede că ar trebui să fie președintele României? Domnul Iohannis, aveți de asemenea 2 minute, vă rog. Să rup mâna. Sunt Claus Iohannis, primarul municipiului Sibiu, președintele Partidului Național Liberal, candidatul Alianței Creștin-Liberale. Sunt candidatul care crede că votul nu este o lozincă, ci este un drept și al celor din diasporă. Sunt candidatul care crede
că toți trebuie să aibă condiții să voteze. Sunt candidatul care cred că este nevoie de o schimbare profundă în România. Acum, după 25 de ani, trebuie să avem curajul să spunem stop și de la capăt, să facem altfel de politică, mai puțin scandal, mai puțină gălăgie, mai multe soluții. Și fiindcă am adus vorba de vot, am două mape mari. Sunt scrisori trimise de români din diaspora către Biroul Electoral Central, prin care s-au plâns că nu au putut vota, că au fost umiliți în limita timpului, poate doar 2-3 spicuiri. Sunt preot, ei nu spun numele, locuiesc de 6 ani în Franța, am fost pur și simplu umiliți, nu putem vota. Alta, mi-am petrecut împreună cu soțul și cei 2 copii mici 7 ore în fața consulatului așteptând să votez și așa mai departe și așa mai departe. Domnule prim-ministru, vi le las astea, poate puneți pe cineva să răspundă oamenilor și să le explice de ce au fost umiliți la vot. Iar acolo la vot au fost observatori și aseară fu vorba că noi, Alianța Creștin-Liberală, n-am trimis observatori. Am verificat, toate secțiile sunt aici. Au lipsit de la PSD 52, de la ACL 19 și de la alte partide și formațiuni mai puțin. Vă las și asta, poate nu corectați mai aveți informația timp pentru acest colegilor din segment, guvern. pentru această întrebare. E foarte bine de precizat. Se va auzi și acel semnal sonor, tocmai pentru a vă da seama când se epuizează timpul. Acum este momentul în care fiecare candidat are dreptul la replică, dacă simte nevoia să puncteze ceva în ceea ce a spus contracandidatul. Domnule Ponta, aveți un minut. Nu e vorba de replică, e vorba de faptul că domnul Iohannis, la disputa de ieri, a fost total nepregătit și a spus niște lucruri neadevărate. Primul dintre ele este cel referitor la faptul că PNL, pe care îl conduce de puțin timp, a propus în Comisia de Modificare a Constituției un amendament la Constituție privind votul electronic sau mijloace de comunicare la distanță și PSD l-a respins. Am în față procesul verbal, Parlamentul României, Camera Deputaților. Amendamentul depus de către doamna Alina Gorghiu a fost retras, n-a fost respins. Și vreau ca domnul Iohannis să fie mai bine pregătit când vine și face afirmații. Bun. Oprim aici cronometrul, pentru că mai erau 30 de secunde. Nu se adună timpul acesta consumat. Domnul Iohannis, aveți de asemenea un minut începând de acum, dacă aveți o replică. Da, sigur, am o replică foarte simplă. Amendamentul a fost respins. Da. Scrie în limba română aici, să știți, cu ștampilă. Acum facem replică la Bun, replică. ne oprim aici Ca atunci. să înțeleagă oamenii că nu v-ați pregătit nici în seara asta. Să ne oprim aici cu acest punct, vă rog. Trecem la următoarea temă, tocmai pentru a păstra formatul și modul în care am stabilit că se va purta acest dialog. Mergem la întrebarea numărul 2. De această dată adresez prima dată întrebarea domnului Claus Iohannis. De ce nu ar trebui să fie contracandidatul dumneavoastră, Victor Ponta, președinte? Care îi sunt vulnerabilitățile? Domnul Iohannis, aveți din acest moment 2 minute pentru răspuns. Eu cred că nu este bine pentru România să fie președintele României domnul Victor Ponta. Eu cred că este greșit și periculos pentru România să dea toată puterea în mâna unui singur partid, a unui partid care are foarte mari probleme, are foarte mulți membri și membri marcanți care au probleme grave cu justiția. Este foarte periculos pentru România să regresăm și să punem în pericol democrația. În afară de aceste lucruri, este greșit să fie domnul Victor Ponta președintele României, fiindcă a mințit și a speriat pensionarii cum că le-aș tăia pensiile și în calitatea mea de profesor, cred că este totuși o foarte mare problemă dacă un elev copiază. Dacă cineva care își scrie lucrarea de doctorat copiază, mi se pare o problemă proporțional mai mare și se numește plagiat. Oriunde în lume, cineva care este prins, cineva dintre politicieni, care este prins că a copiat și numai 3 rânduri și a plagiat, este obligat, prin clasa politică, să se retragă din politică. La noi,
unul dintre aceștia dorește să fie președintele României. Bun. Ați răspuns la această întrebare, au rămas încă 30 de secunde, merg către domnul Victor Ponta, aceeași întrebare. Eu aș vrea să vorbesc foarte mult despre români, nu atacuri la persoană. Eram pregătit pentru atacurile domnului Iohannis, care ieri a pierdut și acum vine să atace la persoană. Domnule Iohannis, despre plagiat vreau să vă spun următorul lucru. Eu m-am dus la Înalta Curte de Casație și Justiție, care mi-a dat o sentință definitivă și revocabilă. Dumneavoastră ați fugit de Înalta Curte de Casație și Justiție, că pentru a vă judeca apropo de anii și candidați, eu n-aș fi candidat în locul dumneavoastră. Eu am o decizie definitivă și revocabilă. E o diferență fundamentală între noi. Mai departe, cred că domnul Iohannis va aduce România înapoi în 2010, deoarece are în echipă exact aceiași oameni care au tăiat pensiile. Pe Predoiu, pe Blaga, pe Anastase, pe toți ceilalți. Și mai cred că vrea să dea toată puterea tot celor pe care au avut-o în 2010-2011. Aș și spus de altfel că îl vrea pe domnul Predoiu prim-ministru. Eu îl vreau pe Călin Popescu-Tăricianu, care nu este de la PSD, este membru fondator al partidului în care dumneavoastră ați venit anul trecut. Este un adevărat liberal, este un om care a condus acest guvern și această țară, este omul care v-a dat pentru Sibiu 50 de milioane aproape de euro ca să faceți acele lucrări. Și mai un lucru, domnul Iohannis seamănă foarte mult, fiind înconjurat de oamenii lui Băsescu, cu domnul Băsescu din următorul punct de vedere. Este împotrivă la orice. De exemplu, reducerea contribuțiilor de asigurări sociale este un proiect eminamente liberal. Atunci când l-am aprobat în guvern și mai departe în Parlament, v-ați opus. Numai Băsescu făcea chestia asta. Și ultimul lucru, domnul Iohannis spune că e primar. Avem un singur președinte al României care a fost primar, Traian Băsescu, și un singur prim-ministru, Emil Boc. Eu personal cred despre ei că au fost un președinte și un prim-ministru foarte slab. Dacă dumneavoastră considerați că sunt buni, e părerea dumneavoastră pe care o respect, dar pe care nu o împărtășesc. Domnul Claus Iohannis are dreptul la replică, un minut începând de acum. Domnule Ponta, cunoașteți pe o persoană, Gabriel Oprea? Este vicepremier la dumneavoastră. Știți cum a votat în materia de tăiat pensii și salarii? Nu a votat pentru că el a salvat pensiile militarilor. Împreună cu UNPR a votat pentru acele reduceri. Deci dacă e vorba că eu am oameni care au umblat la salarii și pensii, în aceeași măsură aveți și dumneavoastră astfel de oameni, așa că haideți să trecem mai departe. Am o singură replică. O replică. Am o mare rugăminte din partea sutelor de mii de profesori care au ghinionul de a nu fi așa bocați ca dumneavoastră. Nu mai vorbiți despre profesori. Mai sunteți de mult timp profesor și ceilalți profesori au noroc cu faptul că acest guvern am ajuns acolo și fără să copiez. Care e chestia? Dacă vreți să fiți președinte, trebuie să respectați deciziile justiției. Bun, este pe timpul domnului Ponta. Dar de ce ați candidat fără să aveți o hotărâre de la Înalta Curte? Eu m-am dus și am luat o hotărâre de la Înalta Curte. de profesor și sunt mii de foști elevi de-ai mei pe care îi salut pe această cale, care urmăresc emisiunea și îmi face mare plăcere. Și care sper să n-aibă ghinion. Încheiem și răspunsul la această temă. Președintele ghinion, Doamne ferește. Să respectăm formatul emisiunii. Mergem spre următoarea întrebare pe care o adresez mai întâi lui Victor Ponta. Numiți două calități ale contracandidatului. Domnule Ponta, aveți 2 minute începând cu acest moment. E un politician abil, mult mai abil decât credeam. Modul în care l-a dat jos pe Crin Antonescu, cel puțin pentru oamenii din jurul său, pentru Blaga, pentru Ungureanu, poate fi un lucru bun. Însă vreau să folosesc, domnia sa spune și locuitorii din Sibiu spun că e un primar bun. Întrebarea, primarul Bucureștiului devenit președinte, domnul Băsescu, a fost un președinte bun? Atât vreau să-mi spuneți. Când va fi dreptul de replică al domnului Iohannis. Înțeleg că ați încheiat răspunsul la această întrebare. Domnul Iohannis, aceeași întrebare. Numiți două calități ale contracandidatului. Aveți 2 minute. Contracandidatul meu are calitatea de a vorbi despre orice, oricât, indiferent dacă știe sau nu știe despre ce e vorba. O a doua chestiune la care inițial m-am gândit ar fi fost să spun că e foarte bine pentru un politician ambițios să fie tânăr. Doar că degeaba este domnul Ponta un politician tânăr, a dezamăgit, este exponentul unui sistem foarte vechi,
este împins înainte în față de partid, de baronii din partid și este o persoană manevrată din umbră. Drept la replică, domnule Ponta? Vreau să fiu de acord cu ce a spus domnul Iohannis, că am vorbit foarte mult și aseară am vorbit foarte mult, pentru că, spre deosebire de dumneavoastră, am știut despre ce vorbesc. Domnul Iohannis, un drept la replică? Lucru pe care l-au văzut toți români. Mergem mai departe atunci. Trecem la un alt segment important din această emisiune, pentru că v-am promis că vom discuta despre prerogativele pe care le are președintele, iar cei doi candidați trebuie să ne convingă cine este mai bun să ne reprezinte de la Palatul Cotroceni din acest punct de vedere. Proiectul președintelui pentru dezvoltarea României se numește acest segment de dezbatere. Prima întrebare o adresez candidatului Claus Iohannis. Cum arată România lui Claus Iohannis? Domnul Iohannis, începând din acest moment, aveți 2 minute. România lui Claus Iohannis, România lucrului bine făcut, este o Românie normală pentru și cu oameni normali. În România lucrului bine făcut, proiectele se gândesc mai întâi, pe urmă se încep, se pun în practică și se termină cu bine. În România lui Claus Iohannis, orice om, indiferent dacă trăiește în țară sau în diasporă, este respectat și se respectă absolut toate drepturile. În România lui Claus Iohannis, lucrurile se fac în așa fel încât fiecare să fie mulțumit de partea care îi revine, fiecare își vede de treabă, suntem oameni liniștiți și reconstruim împreună România. România lui Claus Iohannis este o țară a prosperității, a locurilor de muncă, unde fiecare român are un venit decent, nu este nimeni obligat să stea cu mâna întinsă la stat, oamenii au libertatea de a alege. România lui Claus Iohannis seamănă destul de mult cu Sibiul lui Claus Iohannis, un Sibiu care este recunoscut drept un oraș etalon pentru România după 14 ani de conducere prin subsemnatul la primăria municipiului Sibiu. România lui Claus Iohannis este o Românie în care investitorii străini vin cu mare plăcere, fiindcă găsesc condiții bune, forță de muncă calificată. Investitorii români, capitalul autohton, este sprijinit în așa fel încât să avem o economie în plină dezvoltare. România lui Claus Iohannis se dezvoltă atât de bine încât după ani de reconstrucție o să fim o țară din Europa ca și toate celelalte. Mulțumesc foarte mult. Domnule Ponta, aveți aceeași întrebare. Cum arată România lui Victor Ponta? Eu vă dau cifre, pentru că ieri am fost foarte bucuros să arăt că știu despre ce vorbesc, să nu vorbesc în lozinci. Și e vorba despre o țară deja în proces de reconstrucție după dezastru lăsat de Boc, Blaga, Ungureanu, Predoiu, Anastase, Videanu, Falcă și toți ceilalți. Și fac comparația care cred că e importantă între alegerile din 2009 și alegerile din 2014 prezidențial, pentru că am făcut această analiză cu domnul Tăricianu ca să știu ce îi predau. În 2009, deficitul bugetar al României era 8,6% din produsul intern brut. Peste 10 miliarde de euro în plus cheltuiți față de ce producea România. Acum România are excedent bugetar și vreau să spun un lucru, domnul Iohannis, într-un limbaj care nu e specific, a zis că sunt fraier că n-am cheltuit banii. Și vrem să-l anunț că acum în Europa suntem 2 fraieri care avem excedent bugetar, doamna cancelar Merkel, care are excedent bugetar, și România. Inflația era 4,74% în 2009 la alegerile prezidențiale, acum este 1,5%. Rata dobânzii de referință la care se împrumută după aceea firmele private era 8,5%, acum este 2,75%. Randamentul titlurilor de stat, cât plătim noi dobândă și plătește fiecare cetățean român, era 10%, atunci acum e 2,97%. 3 miliarde de euro primisem de la Uniunea Europeană, rată de absorție 7%, peste 10 miliarde de euro încasate acum de România, 44%. Este o Românie în care rămânerea la putere a lui Traian Băsescu, a lui Boc, a lui Blaga, a lui Videanu,
cu oameni, sprijiniți de oameni, ca domnul Iohannis, care a primit sprijin de la guvernul Năstase Ștăricianu și după aceea a trecut în partea lor. Este o Românie unită, o Românie în care oriunde trăiești în România poți să ai o șansă să te realizezi, nu doar într-un singur oraș. Drept la replică, domnul Iohannis, un minut. Cu foarte mare plăcere. E foarte interesant că domnul Ponta știe să vorbească numai când citește de pe cartonașe și, în afară de asta, cifre. Aveți o fixație, domnule Ponta, vreau pe să cifre. Fiu serios, nu vreau să-i mint pe oameni. Doar să că fac oamenii așteaptă soluții, nu statistici. Putem să citim aceste statistici oricând dorim, dar după ce terminăm cu statisticile, haideți să vedem ce spun românii și vă întreb, dragi români, vă merge mai bine de când este domnul Ponta prim-ministru? Domnule Cred că Ponta, România au de asemenea, răspuns, un minut. Cred Aveți că la România au dispoziție. răspuns la această întrebare, altfel legitimă a domnului Iohannis, pe 2 noiembrie, când 4 milioane de români m-au votat pentru funcția de președinte. Dacă nu le mergea mai bine, cei care v-au votat pe dumneavoastră, i-am văzut și aseară pe rețele de socializare, au spus, domnule, un candidat îngrozitor de slab, dar îl votăm ca să nu iasă Ponta. Ori eu vreau ca România, în care eu sunt președinte, să nu mai votăm împotriva cuiva, că am votat în 2004 și în 2009 și ne-am ales cu Traian Băsescu. Vreau să votăm pentru. Și 4 milioane de români v-au răspuns la întrebare. Da, sunt mulțumiți de modul în care am guvernat. E foarte bun răspunsul. Inițial a fost al meu, dar văd că v-a plăcut și l-ați preluat. Bun, ați intrat în Ați luat timpul dumneavoastră 4 milioane de contracandidatului. voturi? Vă rog să ne oprim aici pentru că mergem spre următoarea întrebare. Păstrăm formatul, atrag atenția de fiecare dată. Cum ar arăta România dacă ar fi ales contracandidatul dumneavoastră? Este o întrebare pe care o adresez mai întâi lui Victor Ponta. Domnule Ponta, 2 minute. Faceți un exercițiu. Puneți așa că ați văzut fotografiile de foarte multe ori. Boc, Blaga, Mereu, Videanu, Falcă, Flutur. Să-l scoateți pe domnul Băsescu din poză și îl puneți pe domnul Iohannis. România va arăta ca în 2010-2011. Cu aceiași oameni nu poți, știți, e o vorbă celebră. E un semn de nebunie să crezi că aplicând de aceleași metode obții un rezultat diferit. Cu aceiași oameni, cu aceleași ingrediente, același rezultat. 2010-2011. Nu ați epuizat timpul, mai aveți 1 minut și jumătate. Era cazul. Mergem spre domnul Iohannis. Cum ar arăta România dacă ar fi ales contracandidatul dumneavoastră? Vă rog, domnul Iohannis, 2 minute. Contracandidatul meu, domnul Ponta, este prim-ministru și vreau să comentez un pic prestația domnului Ponta din calitatea sau în calitatea domniei sale de prim-ministru. A reușit contraperformanța să ia o Românie ieșită din criză și să o bage în recesiune tehnică. A reușit domnul Ponta să distrugă aproape 100.000 de locuri de muncă în anul 2014, fiindcă nu a știut să gestioneze investițiile publice. A știut domnul Ponta să ajungem în situația în care Comisia Europeană, nu eu, Comisia Europeană ne avertizează public că vom ajunge în 2015 să avem o foarte mare problemă, să avem un deficit bugetar în zona de 2,8% din PIB. Ajungem în 2015 și trebuie să plătim toate pomeniile electorale promise de contracandidatul meu, Victor Ponta. Asta în condițiile în care primul ministru Victor Ponta nu a fost în stare să vină în termenul legal prevăzut de lege, adică 15 noiembrie, mai are câteva zile, poate mâine, poimâine, temire, avem o surpriză, să vină în Parlament cu bugetul pentru 2015. În cazul în care contracandidatul meu, Victor Ponta, va fi ales președinte, a doua zi în Parlament va fi aprobată legea amnistiei și grațierii, va fi promulgată de noul președinte Ponta și ne vom trezi înapoi în societate cu toți corupții și condamnații care acum sunt fie condamnați, fie cercetați, toți frumos albiți. Are cuvântul domnul haideți Ponta, să un spunem minut. românilor ceva, că lozincile domnului Iohannis nu ne ajută cu nimic. Am în față comunicatul oficial al Comisiei Europene, care spune că România înregistrează pe trimestrul 3 o creștere de 1,6%.
Da, facem în felul următor, nu pentru dumneavoastră că o să țineți filmarea. Vineri, Institutul Național de Statistică anunță două lucruri. Eu sunt gata să îmi pun tot prestigiul pe aceste două lucruri. În primul rând că în trimestrul 3 avem creștere economică, peste 1%, nu știu cât, dar peste 1%. Și al doilea lucru foarte important, faptul că în primul trimestru din acest an s-a recalculat și n-am fost niciodată în recesiune tehnică. România a avut anul trecut cea mai mare creștere din Uniunea Europeană, va avea anul acesta între 2 și 2,5% și ceea ce este cel mai important este faptul că ceea ce domnul Iohannis numește, nu vă uitați un pic ca să mă înțelegeți bine, sau 5 secunde. numește pomeni electorale creșterea pensiilor și dublarea alocațiilor pentru copii. Eu cred că asta trebuie să facem și nici dumneavoastră nu le veți tăia vreodată. Un minut, replică domnului Iohannis. Așteaptă România lui Victor Ponta cu legea amnistiei și grațierii. Adrian Năstase, fost prim-ministru, Liviu Dragnea, secretar general PSD trimis în judecată, Viorel Hrebenciuc, cercetat penal, Cătălin Voicu, deputat PSD condamnat definitiv, Ecaterina Andronescu, ministru PSD, senator cercetată penal, Șerban Mihailescu, senator urmărit penal, Miron Mitrea, vicepreședinte PSD, condamnat la 2 ani cu executare în prima instanță, Dan Nica, europarlamentar PSD, cercetat penal, Dan Șova, senator, vicepreședinte PSD, cercetat penal, Ioan Adam, senator PSD, cercetat penal, Victor Mocanu, senator PSD, trimis în judecată, Adrian Duicu, fost președinte de Consiliul Județean, cercetat penal, Bunea Stancu, președintele Consiliului Județean Brăila, cercetat penal, Nicușor Constantinescu, președinte. 38, vă las lista dacă doriți, domnule Ponta. Vreți să vă spun eu că eu și cunosc, dumneavoastră nu-i cunoașteți, aia e lista doamnei Macovei. Haideți să vă rog un singur lucru. Domnul Viorel Hrebenciuc, deputat PSD, DNA-ul a cerut arestarea sa și a dat demisia și a fost arestat. Dumneavoastră aveți ieri o cerere din partea DNA pentru arestarea colegului dumneavoastră, șeful PNL Prahova, Mircea Roșca. Puteți să-i cereți în seara asta să-și dea demisia din Parlament, mâine ca și Viorel Hrebenciuc, ca să fie arestat, altfel tot ceea ce spuneți sunt lozinci. Cereți în seara asta că domnul Chiariu a cerut să plece din PNL și nu prea v-a băgat în seama. Asta a fost o replică suplimentară, vă ofer și dumneavoastră, dacă domnule cereți, poate Iohannis, că e un tot o replică suplimentară. semn de seriozitate. Deci îmi dați un minut pentru o replică suplimentară. Da, domnul Ponta, dumneavoastră sunteți președinte PSD, eu sunt președintele acele. Hai să facem o treabă între bărbați. Mâine se convocă Parlamentul, poi mâine intrăm, scoatem legea amnistiei și grațierii din Senat, o picăm și dăm liber la toate cercetările și arestările. Nu ați învățat stilul ăsta să nu răspundeți niciodată la întrebare. Acceptați să convocăm Parlamentul. Ce dumneavoastră, dar e un singur lucru simplu, care se și poate. Și anume, repet, domnul Viorel Hrebenciuc, deputat PSD, cere arestare DNA și a dat demisia din Parlament. N-a mai fost nevoie să convocăm. Domnul Mircea Roșca, îi cereți în seara asta. Sunteți de acord să convocăm Parlamentul? Uite, eu mă angajez, parlamentarii acele vor veni toți și vor vota între la bărbați și o femeie, că faptul că o ignorați nu înseamnă că nu există aici. Da, dar în general vă trebuie să vă atrag atenția că sunteți de acord să votăm împreună să dați dumneavoastră un exemplu că nu și arestările și urmăririle penale. Sunteți de acord. Telespectatori, am promis de la început că va fi o dezbatere cu un anumit format, am depășit, am oferit un drept la replică suplimentar, tocmai pentru că aveam niște minute rezervă. Doar o secundă și puteți să-mi tăiați din orice altceva. Vreau să... Nu are legătură cu disputa cu domnul Iohannis. Încă o dată, vineri, azi e miercuri seară, da? Vineri, Institutul Național de Statistică prezintă datele pe trimestrul 3. Nu, e vorba de ceva important pentru toată țara. Suntem pe creștere economică, n-am fost niciodată în recesiune economică. Vom ajunge și la temă de economie pentru a nu dezechilibra și pentru a nu ieși din formatul pe care l-am negociat. Mergem la o nouă temă sensibilă pentru România, este vorba despre justiție. Cred că cele mai multe replici și critici care au venit în ultimul timp în legătură cu situația din România vizează această temă a justiției. Deja ați văzut că s-a intrat delicat sau mai puțin delicat și în zona justiției și în minutele pe care le-am urmărit împreună de dezbatere. Prima întrebare o adresez domnului Claus Iohannis. Sunteți de acord cu legea grațierii și amnistiei? Concret, ce mesaj dați acum parlamentarilor din partidele dumneavoastră dacă trebuie să
voteze pentru sau împotriva acestei legi. Domnule Iohannis, aveți 2 minute. Eu sunt total împotriva acestei legi. Nu cred că România are nevoie acum de o lege a amnistiei și grațierii. Sunt împotrivă și Partidul Național Liberal a votat împotriva acestei legi de prima dată când a venit PSD-ul pe șest cu legea, nu s-a prea știut cu ce vin ei acolo, și au încercat să ne o bage pe gât. Am oprit în ultimul moment acest act normativ de care România nu are nevoie, dar de care PSD-ul are foarte mare nevoie și toată gașca care l-a împins pe domnul Victor Ponta în față ca să poată promova legea amnistiei și grațierii. Voi fi președintele României, voi refuza promulgarea acestui act normativ și, în consecință, nu vom avea legea amnistiei și grațierii. Domnule Ponta, 2 minute, aceeași întrebare. Două lucruri care, din ce în ce mai neserioase sunt răspunsurile. În primul rând, ați zis că ați votat împotriva. Legea nu s-a votat. Nu puteți să votați împotriva dacă nu s-a votat. 2. Domnul Iohannis spune, voi refuza la promulgare. Conform Constituției, președintele României are voie o singură dată să retrimită legea, nu poate să refuze. 3. Spre deosebire de lozincile spuse de domnul Iohannis acum, că atunci n-a zis nimic în 2013, Ministrul Justiției, care este aici cu mine, a dat aviz negativ pe această lege. Avem un angajament internațional și această lege va fi respinsă. Dar atenție, nu prin povești că eu, președintele Iohannis sau președintele Ponta, o să refuz. Președintele nu poate să refuze, ci Parlamentul poate să respingă. Ați spus că ați votat împotrivă, n-ați votat, că nu s-a votat. Simplu. Mai aveți 1 minut și 12 secunde. Cred că am fost foarte clar. Bun. Domnule Iohannis, da, de asemenea... Când vorbești despre lucruri clare, serioase și nu lozici, te ajunge Aveți timpul. în acest moment 1 minut pentru drept la replică, dacă este cazul. Da, cu foarte mare plăcere. Domnule președinte al PSD, Victor Ponta, reiau invitația. Haideți să convocăm Parlamentul, haideți să punem această lege a amnistiei și grațierii pe tapet. Luni se convocă. O pică. Dar nu puteți să convocați dumneavoastră că nu sunteți parlamentar. Din nou, dați dreptul la Haideți replică. să convocăm. Mâine se face Iohannis. procedura de convocare. Vineri, ca să dovediți că sunteți pe aceeași lungime de undă cu toată lumea care vrea stat de drept și justiție independentă, așa cum ne-ați tot spus. Haideți să picăm această lege și să terminăm cu această discuție. Vreau să vă spun un lucru. 1 minut, domnule Ponta. Nu mi-ajunge. La ultima moțiune de cenzură din Parlament, un senator PNL a venit la tribună și a vorbit în numele PNL și al domnului Iohannis și la fel a zis: PSD-știi vor nu știu ce, legea. Știți cine era domnul Iohannis? Știți cine vorbește din partea PNL în Parlament la moțiune? Vreți să vă zic eu? Domnul senator Sorin Roșca Stănescu. Vă spune ceva acest lucru? Sau știți unde este? E cu dumneavoastră la partid sau e în altă parte? Vă rog frumos, nu mai fiți demagog. L-am avut pe Traian Băsescu atâția ani un demagog, până când era vorba de ai lui. Când era vorba de ai altora vrea justiție, când era vorba... Eu vreau pentru toată lumea justiție, PNL, PSD, PDL și orice altceva. Lăsați demagogia lui Băsescu, că după 10 ani vrem și noi pe cineva care să-i trateze pe toți la fel. Trebuie să luăm și o pauză de publicitate, pentru că mai sunt și alte teme. Vorbă și lungă, multe, convocăm sau nu Parlamentul? Foarte multe alte teme. Dumneavoastră Vă rog nu puteți să nu ieșim din nou la din primărie, formatul doar emisiunii. Parlamentul Vă rog poate. frumos, Deci pauză de Parlamentul. publicitate, Ba domnilor, da, vreau să respectăm facem formatul tot ce pe care se poate l-am face conform negociat. Constituției. Haideți Îmi să cer scuze convocăm că vorbesc Parlamentul, peste să terminăm Îi cereți lui Mircea asta. Rușca să demisioneze Vă mâine rog din frumos. Parlament ca să poată fi arestat? Ui, Vă dăm rog liber, frumos, dăm nu vreau să încuvințare. depășim Nu, cadrul cereți. pe care l-am negociat. Pauză de Parlament. N-aveți curaj să-i cereți. pauză de publicitate, ne Vă întoarcem și cu răspunde alte ca și teme. Chiariu. Dezbaterea este una esențială pentru a decide cine va fi viitorul președinte al României. Ne întoarcem imediat. La Cotroceni ar fi bine să ajungă Victor Ponta, pentru că e tânăr, avem nevoie de un președinte, un cetățean român, tânăr, inteligent și mai ales viu. Viu. Victor Ponta, președintele care unește.
Am de la străbunicul meu acest ceas. Asta știa el să facă, ceasuri. Și le făcea bine, căci merge și azi, după 100 de ani. În 2000 am spus sibienilor că voi face ca lucrurile să meargă ceas. Numai lucrul bine făcut dă rezultate trainice. Dacă și tu crezi la fel, hai să descoperim împreună o altfel de Românie, normală. Iohannis, un alt fel de președinte, normal. Și ne-am întors în direct la o ediție specială, confruntarea care cel mai probabil va decide viitorul președinte al României. Suntem la o temă foarte sensibilă, este vorba despre situația justiției din România și modul în care se raportează viitorul președinte la ceea ce înseamnă justiție în România. Adresez următoarea întrebare. Primul care primește întrebarea este domnul Victor Ponta. Domnule Ponta, sunteți de acord ca un ministru să aibă mai multe drepturi în fața legii decât un simplu cetățean? Concret, ce măsuri ar trebui luate pentru simplificarea procedurilor și eliminarea blocajelor și a situațiilor în care unii parlamentari sunt protejați, alții pot fi arestați? Aveți 2 minute, vă rog. Este decizia Curții Constituționale pe care Uniunea Social-Liberală, în cadrul Comisiei de Modificare a Constituției, a reglementat-o foarte clar ca fiecare, și parlamentarii miniștri și cei neminiștri, să aibă același regim. Vreau să spun încă o dată că ieri domnul Iohannis făcea 2 confuzii care se fac și în presă. În primul rând că parlamentarii au imunitate totală. Nu au imunitate, sunt cercetați, sunt trimiși în judecată, sunt condamnați doar pentru arestare și percheziție. 2, spunea că președintele are o altă imunitate, ori în Constituție, în articolul 84 se prevedea foarte clar și nu poți să renunți ca președinte la imunitate decât dacă îți dai demisia, cum ar trebui să-și dea demisia domnul deputat Mircea Roșca dacă dumneavoastră i-ați cere acest lucru. Ceea ce cred însă și ceea ce voi face ca președinte, la președinte se dau avizele până se modifică Constituția pentru miniștrii care nu sunt parlamentari. Vă asigur de pe acum că voi da avize pentru toți miniștrii care nu sunt parlamentari, ceea ce ține de președinte. Domnule Iohannis, aceeași întrebare, aveți la dispoziție 2 minute, începând de acum. După părerea mea, întreaga problemă trebuie foarte mult simplificată. Această imunitate este foarte mult discutată și cred că cea mai bună soluție și cea mai durabilă ar fi să lăsăm imunitatea pentru parlamentari, pentru miniștri, doar acolo unde este vorba de votul politic sau de opinia politică, în nici o altă circumstanță. După părerea mea, este obligatorie modificarea legislației în această privință pentru parlamentari, pentru miniștri. Este nevoie de o simplificare semnificativă a legislației în această materie. Justiția trebuie să fie în situația să-și urmeze cursul, indiferent dacă o cameră votează sau nu votează o chestiune. Doar pentru vot și pentru opinia politică trebuie aplicată o astfel de imunitate, indiferent dacă vorbim de parlamentari, de președinte sau de miniștri. Iar dacă vorbim de miniștri, eu vorbesc cu domnul Roșca, dacă doriți vorbiți dumneavoastră cu doamna Ecaterina Andronescu? Sigur că da. Foarte bine. Vreau o precizare și o propunere pentru domnul Iohannis. Precizarea următoare. Ieri când a fost vorba, domnul Iohannis zicea lozinca cu PSD-ul care nu vrea. Și am spus de domnul ministru Varujan Vosganian, nu l-am acuzat de nimic pe domnul Vosganian, am spus doar că și domnia sa nu este cercetat pentru un vot în Parlament și vorbeam de ipocrizia pe care o aveți colegi. La fel despre colegul Victor Paul Dobre, deputat, șeful PNL Galați, despre senatorul Acoș Mora, condamnat definitiv de Înalta Curte de Casație și Justiție. Colegii dumneavoastră, și de-aia vreau să spun că dacă vrem să scăpăm de epoca Băsescu, trebuie să nu spunem ai noștri sunt buni și ai voștri sunt răi. Toți care greșesc trebuie să plătească. Și vreau să fac tot o propunere, că îi place domnului Iohannis, facem propuneri între bărbați, deși avem o femeie de față. Și pentru asta vă pot garanta. Luăm săptămâna viitoare legea privind imunitatea parlamentarilor din Germania și o transpunem în legislația românească, exact cum e cea din Germania. Eu vă garantez că PSD-ul votează. Drept la replică, un minut. Nu era o întrebare, nu era o replică. Ponta,
Cu mare plăcere putem să discutăm orice inițiativă legislativă Exact ca cea care din vine Germania. să îmbunătățească situația de la noi, care nu este bună deloc. Dar ce să o lăsăm pe săptămâna viitoare? Haideți să dăm împreună un semnal românilor că vrem să terminăm cu aceste mizerii, cu amnistia și grațierea. Corect. Haideți să facem o convocare, îi rugăm pe toți colegii să vină. Vineri se poate vota, se poate pica legea amnistiei și grației, dacă doriți să dăm un semn înainte de alegeri. Eu vreau să dau dacă un semn nu vi că frică această de țară, baroni. Sunteți vreau pe ca timpul această domnului Iohannis, țară domnule Ponta. să vorbim despre ei, Bun, despre oameni, trebuie să vă despre întrerup. corupții dumneavoastră Până sau și- ai mei. până și Putem acești să corupți trebuie să sunt vorbească oameni. justiția. Da, da, Vă rog, trebuie vă rog doar să nu eu- intrăm în astfel de dialog. Domnule Ponta, Și eu, vreau- eu sunt 13 singurul secunde. lucru, rest Știți sunt când oameni. vreau să convocăm 10 Parlamentul? secunde pentru Marți, când domnul trebuie să Iohannis, mergeți vă dumneavoastră rog la înalta curte să de nu casație și depășim justiție. cadrul Să vă rezolvați formatului. dosarul. Vă rog Da, frumos, o să formatul mergeți, emisiunii ne când o să interzice fiți la înalta astfel de curte. Stați dialoguri. liniștit că va fi A excelent de epuizat bine și timpul rezolvat. acordat Știți, domnului decizia Iohannis. de la înalta Îmi cer curte? scuze, Eu mă domnule Ponta. bazez pe înalta curte și am Și știți toată decizia? Formatul încrederea. negociat nu permite astfel de dezbateri în afara eram întrebărilor. surprins. Vă Mergem rog. mai departe Haideți să mergem către mai departe. următoarea întrebare. Este o întrebare pe care o adresez mai întâi domnului Iohannis. Ca președinte, domnul Iohannis, ce comportament veți avea față de justiție și cum garantați că veți proteja independența ei? Aveți de asemenea 2 minute începând de acum. S-a făcut multă vorbire despre ce trebuie să facă sau să nu facă președintele ca să protejeze justiția, să garanteze, eu vreau să garantez independența justiției și statul de drept, dar un pic trebuie să ne uităm și în urmă și să vorbim și despre fapte. Eu cred și sper că nu mi-o luați în nume de rău că folosesc așa o expresie foarte simplificată. Eu cred că în acest domeniu trebuie să avem curajul să spunem nu ne băgăm unde nu ne fierbe oala. Nu avem ce căuta noi politicienii în actul de justiție. Este cea mai bună soluție pentru a garanta independența justiției, să nu ne băgăm acolo unde nu avem ce căuta. Justiția este independentă, are sistemele proprii. Cel mai bun lucru pe care putem să-l facem este să nu ne băgăm acolo și să nu încercăm să rezolvăm probleme peste justiție. Și dacă vorbim de, totuși, acțiuni care ne definesc ca și politicieni, dacă putem să focusăm un pic pe această imagine, este o frumoasă imagine de grup care s-a format în ianuarie 2011 în jurul domnului Constantin Nicolescu, atunci președinte al Consiliului Județean Argeș. Este domnul Ponta aici, domnul Năstase, domnul Corlățean, domnul Severin, domnul Hrebenciuc, domnul Pendiuc, doamna Andronescu, domnul Vanghelie și mulți alți pesediști foarte bine cunoscuți, care atunci au afirmat că este vorba de o persecuție politică și că în niciun caz nu este bine ca acest domn, care între timp a fost condamnat și eliminat de acolo, să fie deranjat acolo unde își făcea treaba. Aceeași Asta, întrebare... după părerea mea, nu se numește independența justiției, asta se numește forțarea justiției. Ai epuizat și timpul acordat, O domnule parte Ponta? din ce a spus domnul Dar vă las Iohannis. poza Două aici cu minute. dumneavoastră. O să vă nu- dau eu o altă poză la schimb, care o să vă placă. În primul rând, domnul Iohannis spunea într-un limbaj așa neo și care îmi place, că să nu ne mai băgăm nasul unde nu ne fierbe oala. Și după aia zicea că dânsul o să garanteze independența justiției. Eu vreau să vă rog să vă citesc articolul 133 din Constituția României. Consiliul Superior al Magistraturii este garantul independenței justiției. Nu vă mai băgați nasul la CSM, că președintele are alte atribuții. CSM-ul garantează și bine face. 2. O să mă comport față de justiție cum am comportat ca prim-ministru atunci când, și ministru al justiției, am propus sau pe Ați doamna făcut pactul Chioveși. cu Domnul Iohannis, Prea Dacă Băsescu. credeți că doamna Chioveși nu este bună de șefă la DNA, o să ajungeți președinte și poate o schimbați. Eu am propus-o, ca și pe domnul Nițu. Și eu care am crezut că domnule este ca Iohannis, urmare a din nou vă pactului atrag de coabitare. atenția, Nu există, sunteți pe v-am mai timpul spus. domnului Ponta, veți Doi. avea dreptul la replică după aceea, vă rog. Nu, dar dânsul are voie să mă întrerupe, eu n-am voie. Nu, Scuze. niciunul nu Doi, are dreptul ca să întrerupă. prim-ministru, ceea ce e foarte important și șef al guvernului, am asigurat justiției din România ceea ce trebuie asigurat, ce anume stabilitate legislativă și finanțare infrastructurii, ceea ce MCV-ul a și consacrat. Și al treilea lucru, mai sunt niște fotografii din aceea zi. Alături de mine era și Crin Antonescu și bine a făcut.
Alături de mine era și șeful PNL Argeș. Cum îl cheamă? Îl cunoașteți? Pe șeful PNL Argeș. Nu-l cunoașteți. Erau toți colegii de la PNL în fața unui abuz comis de către un senator PDL, care acum cred că vă e coleg. Eu cred că noi atunci am cerut independența justiției de acel senator PDL, care acum vă este coleg, împreună cu Crin Antonescu, împreună cu toți cei de la PNL care erau atunci alături de noi. Vă las cu plăcere. Și eu vă dau fotografia. Domnule Iohannis, Să nu luați doar fotografia care vă place, luați tot. 11 secunde. Da, bine am făcut. Mergem spre domnul Iohannis. Aveți rog. un drept la replică, un minut, dacă aveți vreun comentariu. Putem să trecem mai departe. Trecem Ne-am mai lămurit. departe. Presupun că drept la replică nu mai există nici din partea domnului Domnul Ponta. Iohannis se schimbă, odată îi place cu PNL, odată nu îi place. Eu nu Este mă dreptul supăr. la replică, atunci cronometrăm. Eu îl consider președintele PNL pe domnul Antonescu și fondator al PNL pe domnul Tăricianu. Dumneavoastră vorbiți în numele PDL și, într-adevăr, puteți să ne criticați pentru acea fotografie în care PSD și PNL ne luptam cu abuzurile comise de senatorul Acum PDL. am o replică. Domnule Ponta, nu vă supărați. dumneavoastră... Nu vă Deci enervați. încheiem vă enervați. dreptul la replică Luați-o al încet. domnului Ponta și de acum aveți dumneavoastră, domnule Iohannis, un minut pe care nu l-ați folosit înainte. Vă rog. Domnule Ponta, dumneavoastră recunoașteți o decizie a unei instanțe? Sau nu? Dumneavoastră recunoașteți decizia instanței în cazul meu de plagiat, că dumneavoastră nu aveți nicio decizie a instanței în Vă rog, cazul de din nou, incompatibilitate. Așa, aveți în dreptul general, să interveniți. credeți că o Toate decizie a unei deciziile. instanțe Formatul ne trebuie interzice recunoscută lucrul recunoscută acesta. sau nu? Toate Domnilor, deciziile. vă rog să ne Există păstrăm decizie în care limitele spune că eu sunt formatului. președintele PNL. Există Dar decizie doar care decizia. spune Domnule că Ponta? după fuziune noul PNL este partid înregistrat, iar afirmația dumneavoastră este o dezinformare publică, ca să nu folosesc iarăși noțiunea de minciună publică. De ce? Că aseară ați mințit de multe ori. Vă întrerup pentru Nu, că dumneavoastră nu trebuie confundați să stilul vorbiți dumneavoastră unul cu al peste meu. celălalt și Sau v-au nu este mințit formatul colaboratorii, despre se care întâmplă. am discutat. Vă rog, Vă rog, să să menținem revenim la- dreptul e la corect. replică atunci Vă rog. când este alocat acel timp pentru drept la replică. Mergem spre următoarea întrebare. Prima dată adresez întrebarea domnului Ponta, care va fi atitudinea ca viitor președinte în raport cu politicienii cu probleme penale. 2 minute, domnule Ponta. Cred că cel mai important când vorbești despre alții este propriul exemplu. Spun încă o dată și mă uit în cameră că la domnul Iohannis mă uit, dar nu se uită spre noi, se uită pe pereți. Eu, E mai problema interesant plagiatului, câteodată. m-am dus la Înalta Curte de Casație și Justiție, am obținut în luna ianuarie sau februarie o hotărâre definitivă și irrevocabilă. Dacă aș fi fost în locul domnului Iohannis, care are un proces la Înalta Curte de Casație și Justiție, n-aș fi candidat. Pentru că un președinte cu probleme în justiție nerezolvate a avut România o singură dată, pe Traian Băsescu, cu dosarul Flota, care îl așteaptă după ce termină. Deci, domnul Iohannis, eu pot, prin exemplu meu personal, pot să vă arăt. Mai departe, toate hotărârile judecătorești, și cele împotriva membrilor PSD, și cele împotriva membrilor PNL, și cele împotriva oricăror membri sau nemembri de partid, în România, guvernului Ponta, s-au aplicat și s-au respectat. Dacă ați încheiat răspunsul, mergem către răspunsul domnului Iohannis pe aceeași întrebare. Vă rog, care va fi atitudinea ca viitor președinte în raport cu politicienii cu probleme penale? Aveți 2 minute, vă rog. În prima zi după ce am fost ales președinte al Partidului Național Liberal, am mers în grupurile parlamentare, am avut o discuție foarte aplicată și destul de lungă cu colegele și colegii parlamentari și am hotărât împreună să dăm un semn clar că Partidul Național Liberal dorește o schimbare în abordarea acestei chestiuni. Am hotărât atunci împreună că în absolut toate situațiile când se va cere încuvințare pentru arestare, pentru percheziție, să fie votată această propunere pentru încuvințare. De atunci încoace, Partidul Național Liberal și Alianța Creștin-Liberală de fiecare dată au votat pentru, doar că au fost relativ puține ocazii, fiindcă de obicei PSD-ul nu venea sau venea și se volatiliza când trebuia votat. Un drept la replică, domnule Ponta, 1 minut. Aveți 3 cazuri. 3 oameni condamnați definitiv și irrevocabil. Deci nu mai există ca la dumneavoastră că poate câștigați mai încolo. Președintele Consiliului Județean Botoșani,
și președinte PNL, domnul Țurcanu, condamnat definitiv și revocabil. Domnul Tudor Chioariu, senator PNL, definitiv și revocabil. Domnul senator Acoș Mora, definitiv și revocabil. Nu vreți să și faceți ce spuneți? Sunt colegii dumneavoastră. Până vă uitați în curtea altora. 3. Condamnați definitiv și irevocabil. Domnule Iohannis, de Puteți să asemenea, faceți ceva cu cei 3? Sau nu vă ascultă? Un minut, drept la replică. Da, eu am cerut acestor colegi să demisioneze și vor demisiona imediat ce se Îi lasă clarifică PSD-ul. situația lor. Vă rog. Imediat ce Definitiv și convocăm... Domnule Vocabil. Ponta, repet, formatul Domnul emisiunii. Ponta, imediat ce convocăm Parlamentul și rezolvăm cu legea amnistiei, luăm toate grămadă și rezolvăm și cu Dar toți sunt 3 aceștia. colegi, n-are Domnule legătură cu Ponta, nicio fac lege, din sunt nou apel condamnați. la Nu, cred că n-a formatul înțeles, emisiunii. domnul Iohannis. Deci E sunteți vorba de acord sau n-aveți nu nevoie sunteți de acord Parlament. să intrăm în Parlament cu legea amnistiei Sunt și total de grațierii acord. și să o picăm? Dar sunt 3 colegi care n-au nicio legătură cu Acest Parlamentul. dialog este în afara Sunt formatului, colegii trebuie dumneavoastră să de vă la întrerup, PNL. îmi cer Ce scuze, Parlament oricum vă trebuie să cerem pauză de Să publicitate, citesc ne încă o întoarcem dată și cu alte lista de subiecte. Vă rog, 38. domnule Hai, Iohannis, dați-ne un domnule exemplu Ponta, cu cei trei. pauză de 38 la publicitate, ne dumneavoastră, întoarcem 3 la imediat. mine. Hai să stați că rezolvăm vă la zic de grămadă. Am de la străbunicul meu acest ceas. Asta știa el să facă, ceasuri. Și le făcea bine, căci merge și azi, după 100 de ani. În 2000 am spus sibienilor că voi face ca lucrurile să meargă ceas. Numai lucrul bine făcut dă rezultate trainice. Dacă și tu crezi la fel, hai să descoperim împreună o altfel de Românie, normală. Iohannis, un alt fel de președinte, normal. Când am mărit pensiile, oamenii au spus că sunt de stânga. Când am scăzut impozitele, că sunt de dreapta. În România reală, stânga și dreapta trăiesc la oaltă, pe aceeași stradă. Ca președinte, vreau să vorbim despre o națiune unită, pentru o viață mai bună. Nu poți să ridici nimic durabil, fără ambele mâini, fără stânga și fără dreapta. Și mai ales nu poți să ridici o țară. Eu vreau și pot să-i aduc pe toți românii împreună pentru Marea Unire. Victor Ponta, președintele care unește. Din nou în direct, cine ne va fi președinte este o întrebare la care poate, sper, veți răspunde la finalul acestei emisiuni. Mergem mai departe cu dezbaterea. Următoarea întrebare o primește primul, domnul Claus Iohannis. Care va fi atitudinea dumneavoastră, domnule Iohannis, față de instituții precum ANI și DNA? Dacă vizați modificări legislative în legătură cu cele două instituții, aveți 2 minute, vă rog. Cred că DNA-ul face o treabă excepțională. Chiar în ultimele săptămâni am văzut o activitate foarte intensă. Am văzut multe discuții, multe persoane chemate la DNA pentru acel dosar Microsoft. Sunt foarte curios cum se rezolvă și până unde se ajunge. Eu sper ca, pornind de aici, să ajungem la o curățire a clasei politice. Ar fi un rezultat extraordinar de bun. Eu voi merge pe linia de a face ce poate să facă președintele, să continue aceste lucruri, adică să lase DNA să-și facă treaba. Este lucrul cel mai simplu în această speță. Iar în ce privește ANI, fiindcă fu vorba înainte și de anumite spețe ANI, eu cred că ANI este o instituție foarte onorabilă, care trebuie întărită și trebuie păstrată pentru a avea un control în această zonă a incompatibilităților. Dar, pe de altă parte, trebuie să vedem că sunt acte normative care se referă la incompatibilități care nu sunt întotdeauna compatibile. Sunt anumite părți din legislație care nu sunt încă în acord cu legislația europeană. Eu voi propune partidelor în cel mai scurt timp să se elaboreze o legislație unitară în domeniul incompatibilităților și atunci ANI poate să lucreze cu o legislație îmbunătățită și vom avea rezultate dintre cele mai bune. Aceste lucruri, sigur, în varianta optimală, se fac prin consens politic între partidele politice, fiindcă
părerea mea, toată lumea are tot interesul ca această instituție să funcționeze bine. Domnule Ponta, aceeași întrebare. Bun. Pentru mine e mai ușoară întrebarea, că eu n-am avut probleme cu ANI, nici cu DNA-ul și în cei 2 ani și jumătate ca prim-ministru, după cum știți foarte bine, le-am asigurat independența și condițiile de a fi independenți. Până la urmă, ce spuneați dumneavoastră de PSD, ce spun eu de colegii noastre PNL, se întâmplă cu mine prim-ministru și nimeni n-a oprit în vreun fel. Singurul caz în care activitatea ANI și a justiției este blocată este cazul senatorului PNL Acoș Mora, care a fost declarat definitiv și revocabil incompatibil și pe care domnul președinte al PNL, domnul Iohannis, îl ține în continuare senator. Pentru că, la ultima ședință, colegii săi senatori PNL nu au plecat din sală și n-am avut quorum. Dar dincolo de asta, pentru că e interesant pentru presă, sigur, pentru societatea civilă, pentru Comisia Europeană, ANI și DNA. Pe mine mă interesează însă altceva. Pe mine mă interesează în egală măsură, cu DNA și cu ANI, viața de zi cu zi a celor care au aproape 4 milioane de procese în acest moment, procese civile, procese penale, cei care au fost tâlhăriți, cei care au fost uciși, cei care nu reușesc să-și afle în instanță retrocedările, doar unii primesc retrocedări, cei care s-au apropiați primăriei, cei care nu s-au apropiați primăriei stau se judecă în instanță. Ceea ce am încercat în cadrul USL cu colegii avocați și juriști liberali a fost aceea de a reuși să facem acest sistem să funcționeze mai repede, mai eficient, să aibă acces toți românii la acest sistem de justiție și atunci când un judecător sau un procuror greșește, să fie și responsabil. Ca președinte, conform Constituției, dacă particip la ședințele CSM, am dreptul să le și prezidez fără vot. Voi cere un singur lucru, și anume ca din interiorul justiției, CSM-ul, Înalta Curte de Casație și Justiție, instanțele, să pregătească acele modificări legislative ca justiția să fie mai eficientă. Domnule Iohannis, aveți un minut pentru drept la replică. Da, mi se pare interesantă abordarea domnului Ponta, însă mi se pare revoltător că dacă acum câțiva ani politicienii corupți se ocupau de retrocedări de câteva hectare, zeci de hectare, iată că avem un foarte mare scandal în care este cercetat un coleg al domnului Ponta, domnul Hrebenciuc, un dosar în care a fost citat și un foarte apropiat politician al domnului Ponta, un domn senator, șef la senator PSD, un domn Sârbu. Este revoltător. Acești domni au pregătit retrocedarea ilegală a 10.000 de hectare de pădure în condițiile în care oameni simpli care și-au cerut dreptul la 1 hectar sau 2 hectare de pădure au fost constant refuzați. Domnule Ponta, așteptam să spuneți lucrul ăsta. Haideți să vă spun cum se face lucru bine făcut la Primăria Sibiu, de exemplu. Cereri de retrocedări 1976 ați avut până acum. Retrocedate 164 din 1976. Trimise la ANRP 586, nesoluționate după 14 ani de când sunteți primar 401, redirecționate către alte instituții 214. În schimb de retrocedat, s-au retrocedat așa: către Biserica Evanghelică, Muzeul Național Brukenthal, Liceul Teoretic Brukenthal, Spitalul de Pneumofiziologie, Liceul de Artă, sediul Direcției Sibiu a Arhivelor Naționale, Palatul Copiilor, Clubul Sportiv Școlar Șoimii Sibiului, Complexul de Servicii Comunitare Prichindelu, către Forumul Democrat, pe care l-ați condus dumneavoastră, Complexul Muzeal Astra, Căminul de Bătrâni din strada George Coșbuc. Domnul primar, că nu cred că o să fiți președinte, din 1976 de cereri de retrocedare la Sibiu, ați rezolvat 164 doar pentru unii. Nu mai este timp. Ponta, sunt datele oficiale de la ANRP. Aceasta vă spun în față, ați mințit grosolan. Datele oficiale de la ANRP. Ați mințit grosolan și trebuie să-mi lăsați dreptul la replică aici, fiindcă este vorba de un atac la reputația mea de primar și de politician. Sunt datele oficiale. Domnule Ponta, aceste retrocedări au fost făcute fiindcă acele entități au dreptul să le primească, sunt perfect legale. Și, domnule Ponta, sunteți prim-ministru. Agenția care s-a ocupat de acea retrocedare este în subordinea dumneavoastră, nu primarul,
Nu Claus Iohannis a făcut Ascultați-mă un aceste pic, că nu Un știu. scurt drept la replică Nu, vreau și să apoi îmi lămuresc. pare rău, dar Deci, trebuie să domnule mergeți pe Ponta, din următoarele teme. 2007 mai Vă rog. 2012, de când Aceste sunt prim-ministru, retrocedări nu s-au au mai fost făcut retrocedări. Domnule făcute Iohannis. de statul român Nu în vă enervați, minut doar că am domnului spus ce ați Ponta. retrocedat dumneavoastră. Nu, eu Domnule n-am Iohannis, retrocedat. ne întoarcem la Numai la format. Vă rog dumneavoastră. frumos, vă rog Domnule frumos. Ponta, nu Din cunoașteți 7 legea. mai, dar În afară de dumneavoastră faptul Vă rog că frumos, mințiți, vă întrerupe amândoi și mergeți încă pe o dată. următoarea Să mă întrebare. enervați, Îmi să cer mă scuze, judec. domnilor. cunoașteți Ne legea, urmăresc domnule foarte mulți Ponta. români în acest moment. Am făcut Aceste împreună o retrocedări promisiune. s-au Vă rog făcut frumos, vă fiindcă întrerup acele amândoi. entități au Bine, tot bine. dreptul, Domnilor, este foarte vă rog bine. frumos. Muzeul Național. Este Ne întoarcem corect. la Liceul, formatul emisiunii, spitalul. domnule Ponta. Sunt Voi foarte citi bucuros următoarea că întrebare, acestea pentru că am s-au făcut o făcut cu promisiune. respectarea legislației Domnilor, pe care bine că nu le-au o dat. cunoașteți. Îmi pare Domnilor, rău că nu ajungem la cunoașteți microfoane legea. tăiate și nu e eu nu mai vreau frumos. să Este întreb. o Dacă dezbatere domnul pe care o Iohannis zice că e urmăresc bine, atâția români. Haideți să respectăm muzeu, ceea ce am liceu, promis spital, împreună. orice Domnule Ponta, retrocedare se trecem la face cu următoarea temă. respectarea Voi tăia legii, poate să microfoanele, fie vă spun de pe doar acum. bine. Relația Dă-se președinte-premier este următoarea întrebare. Primul care primește întrebare este domnul Ponta. Care ar fi relația între președintele Ponta cu premierul Iohannis? Domnule Ponta, aveți 2 minute. Bun, aici a fost un subiect foarte folosit în campanie, să nu dăm toată puterea unui singur partid. Domnul Iohannis spune o să fiu președinte de la nou partid, PDL, cum se va numi, și va fi prim-ministru domnul PNL se Predoiu. numește, da? Nimic, mai greșiți domnul mai Iohannis, des. să nu păstrăm uitați. formatul. Fondatorii Vă rog frumos. PNL-ului nu sunt de acord cu dumneavoastră. Eu am propus și așa voi propune USL, ceea ce oamenii au votat în 2012, motiv pentru care voi lucra cu primul ministru Călin Popescu-Tăricianu. Dar orice fel de prim-ministru va fi pe durata mandatului meu de președinte, știți, mi-aduc aminte și acum, de altfel cred că și aduce aminte și domnul Iohannis că la dezbaterea Băsescu-Joană era în tabăra noastră, în spatele lui Joană. A zis o să fiu... A fost când ați Vă rog, votat domnule Antonescu, Iohannis. nu? Atunci, a doua oară, turul 2. Ok. Și domnul Băsescu a zis așa, eu voi fi un președinte rău pentru, nu mai știu exact, eu voi fi un președinte bun pentru toată lumea, și pentru domnul Iohannis, pentru absolut toți românii, cei care m-au votat, cei care nu m-au votat, cei din România, cei din afară, cei din Ardeal, cei din Moldova. Toate aceste, dacă vă face să râdeți faptul că vrea cineva să fie un președinte bun, eu cred că veți fi ca domnul Traian Băsescu ca președinte și vă veți certa cu guvernul și din acest motiv cred că românii duminică vor alege. Domnule Iohannis, vă rog frumos. Duminică românii vor alege un președinte, pe Victor Ponta, care va lucra cu primul ministru Călin Popescu-Tăricianu, cu majoritatea USL, așa cum românii au votat în 2012, și nu-i va aduce înapoi pe Mihai Răzvan Ungureanu, pe Predoiu, pe Blaga, pe Falcă, pe Flutur, pe Anastase și pe toți ceilalți pe care vreți dumneavoastră să-i aduceți înapoi la guvernare. Domnule Iohannis, aveți aceeași întrebare. Care ar fi relația președintelui Iohannis cu premier Ponta? 2 minute. Eu cred că nu o să ajungem în situația să avem o relație președintele Iohannis cu premierul Ponta. Eu cred că din 16 noiembrie cariera politică a domnului Ponta se termină, fiindcă propriul partid va avea grijă să-l trimită acasă după ce pierde alegerile. Dacă totuși acest lucru nu se întâmplă, atunci va exista o colaborare instituțional corectă, așa cum este prevăzută de legislația în vigoare, fără însă a fi nevoie să semnăm tot felul de trocuri politice numite pact de coabitare sau pact de colaborare instituțională. Toate lucrurile sunt scrise în lege. Eu voi colabora instituțional corect cu oricine va fi prim-ministru al României. Domnule Ponta, dacă doriți un drept la replică. Iohannis ieri nu se pregătise și a zis pact de coabitare. Am crezut că până azi v-ați pregătit și a zis tot pact de colaborare. Se numește acord de colaborare instituțională. Cei cărora domnul Băsescu le-a dus acest acord sunt următorii. Președintele Comisiei Europene de atunci, domnul Barroso, președintele Consiliului European de atunci, domnul Van Rompuy, și președintele Parlamentului European de atunci și de acum, domnul Martin Schulz. Cred că ar trebui, dacă vreți să fiți președinte, să înțelegeți că aveți niște obligații față de români și față de partenerii noștri. Și să nu tratați lucrul ăsta într-un mod lozincard, pentru că atunci când acest acord de colaborare instituțională a fost publicat, în ianuarie 2013, dumneavoastră erați membru, sau nu mai știu dacă erați deja la PNL, cert e că nu ne-ați criticat absolut deloc. Ne criticați acum. Dar sunt de acord că nu vom ajunge să
colaborăm pentru că voi colabora cu Călin Popescu-Tăricianu, fondator al Partidului Național Liberal. Drept la replică, domnule Iohannis, un minut. Cu mare plăcere. Țin să vă reamintesc că am dezavuat acest pact de coabitare încă din momentul în care el a fost semnat și sunt înregistrări peste tot, ușor de găsit și pe internet. Puteți să verificați. Este interesant și dacă tot fluturați acel acord în fața camerelor, să ne explicați și nouă, domnule Ponta, de ce ați încheiat acest acord, fiindcă legea este clară. Vă explic. Dacă domnul Iohannis vă dă cele 30 de secunde ale domniei sale, Nu le Pentru dau. că... atunci nu răspundeți, că... Asta chiar e o lipsă de fair play, să-mi puneți o întrebare să nu-mi dați voie să răspund. Eu mă așteptam totuși să fiți fair play, chiar dacă sunteți supărat de aseară. 20 de secunde aveți de la mine. Sunteți extrem de generos. Poftiți. Am încheiat acel acord de colaborare instituțională pentru a nu ajunge din nou la suspendare ca în 2012, când eu consider că l-am demis pe Traian Băsescu și dumneavoastră nu aveți curaj să ziceți, cum n-ați zis nici ieri, dacă a fost lovitură de stat sau a fost o acțiune corectă. Avem timp pentru Nu, dar eu îi dau întrebare. 20 de secunde Vom să avea răspundă. aceasta Nu în vreți să emisiune. răspundeți la întrebarea asta, că n-ați răspuns nici ieri. Ieri a băgat domnul Rareș Bogdan publicitate ca să nu răspundeți. Răbdare, răbdare. Un președinte nu trebuie poate să să aibă bage răbdare. publicitate. Formatul Nu vreți să emisiunii răspundeți? merge mai Țineți un pic de departe. răbdare. Viziunea Deci nu răspundeți. președintelui despre sistemul constituțional. Domnilor, prima Ajungem la întrebare întrebarea adresată cu domnului 2012 Iohannis. și puteți să Domnule ne Iohannis, explicați următoarea bine cum întrebare. este. Parlamentul bicameral sau Parlamentul unicameral? Câți parlamentari? Și o evaluare a calității actualului Parlament în care sunt 38 de parlamentari cu probleme penale. 2 minute. Putem să constatăm foarte ușor că actualul Parlament are câteva probleme majore. Unu, este prea mare, avem un Parlament de aproape 600 de parlamentari, încă un pic și ajungem la dimensiunea Parlamentului European. Este un Parlament care nu se bucură nici de încrederea, nici de respectul cetățenilor. Este un Parlament care nu este eficient, este un Parlament care, uite, cu toate că am propus domnului Ponta să rezolvăm problema cu amnistia și grațierea într-un mod simplu, se pare că nu dorește această rezolvare. După părerea mea, România are nevoie de un Parlament mai mic, are nevoie de altă legislație de alegere a parlamentarilor. După părerea mea, Parlamentul României este bine să fie bicameral, însă acest lucru nu va fi stabilit de președinte, acest lucru va fi discutat de partidele politice atunci când, împreună cu mine, cu președintele României, vom trece la discutarea măsurilor care trebuie luate pentru a reda Parlamentului ceea ce trebuie să aibă: respectul cetățenilor. Cetățeanul trebuie să se simtă bine reprezentat de parlamentar și de Parlament. Trebuie să redăm Parlamentului locul lui natural între instituțiile fundamentale ale statului. Pentru asta trebuie să fie mai mic, mai performant, mai credibil și ales în așa fel încât toată lumea să înțeleagă cum se ajunge acolo. Noi acum avem un sistem care se numește uninominal, dar în realitate este proporțional și politicieni despre care a fost vorba în această seară au ajuns de pe locul 3 să fie membri în Parlamentul României. Domnule Ponta, aceeași întrebare vă adresez și Eu, dumneavoastră. spre deosebire de lozinci, eu am făcut lucruri. Împreună cu domnul Crin Antonescu am depus în Parlament proiectul de lege privind alegerea Camerei Deputaților și a Senatului cu 300 de deputați și Senatul reprezentând fiecare județ. Colegii de azi ai domnului Iohannis, cei de la PDL, domnul Blaga, care era lider la Senat, doamna Anastase, au votat împotrivă, după care au contestat la curte împreună cu Traian Băsescu și acea lege nu s-a aplicat. Eu pe aceea o susțin în continuare și este legea USL-ului și e foarte bună. Noi suntem acum în Parlament foarte mulți, pentru că toți cei care au candidat la USL au ieșit pe primul loc, am fost aleși, după care Blaga, Ungureanu, vă mai pot da, dar nu-i cunoașteți dumneavoastră, toți pedeliștii, au intrat de pe locul 2 sau de pe locul 3. Dacă le spuneți mâine că este incorect să fie în Parlament după ce au pierdut alegerile, după ce n-au fost aleși, dați o dovadă de seriozitate. Iar legea pe baza căreia s-a întâmplat această oroare ca toți cei de la PDL de pe locul 2 să intre în Parlament, unul din autori este domnul Mihai Voicu,
colaboratorul domnului președinte Tăricianu, al domnului președinte Antonescu, al domnului președinte Iohannis și al viitorului președinte Blaga, probabil, al partidului. Domnule Iohannis, un minut drept la replică. Da, haideți să rezolvăm împreună această chestiune. Susțineți Domnule legea Ponta, propusă de Vă mine rog. și de haideți Crin să Antonescu? convocăm Parlamentul mâine, vineri se întrunește și putem să băgăm în discuție și această chestiune, măcar să avem o Asta e linie cea mai neserioasă de chestie pe care ați Vă rog, domnule pornire. Ponta. Imediat după ce picăm legea amnistiei și grațierii, putem să începem o colaborare consensuală. Iată, toți vrem același lucru, vrem un Parlament mai suplu, mai bun, mai respectat. Haideți să ne apucăm de treabă. Păi, dar trebuie să-i convingeți pe cei de la PDL. Domnule Ponta, trecutul-i înseamnă trece. că... Deci eu cred că ideea domnului Un Iohannis minut. de a acționa mâine la ora 9, că la 9 dimineața și-a dat demisia domnul Hrebenciuc, își dă demisia domnul Mircea Roșca, la ora 10 veniți în Senat și rugați pe Ora colegii 10, senatori. doamna Antonescu. Nu, Vă rog, ia domnule Coșmora, Iohannis. condamnat definitiv și revocabil, după care, sigur, le cereți domnului Vosganian, domnului Chioariu și domnului Victor Paul Dobre, că la pedeliște acolo sunt mai mulți. Le cereți să demisioneze de asemenea, dar să spuneți că mâine putem vota un proiect de lege privind alegerea Camerei Deputaților și Senatului, denotă foarte mult amatorism și superficialitate. Vă rog, domnule Exact cum v-ați Iohannis, vă prezentat rog. și ieri, foarte superficial. Domnul Ponta. Din păcate, sunteți pe timpul domnului Ponta. Da, eu nu sunt mai avem generos, cum să nu? Cred mai... că aveți o dacă mică problemă îi de oferiți percepție. 16 Eu v-am secunde, oferit ca împreună să găsim consens și să începem să lucrăm Dacă pe e o bună nouă legea, lege. total de acord. Păi, ai gata, Perfect. e de trecut. Începem cu o nouă lege, facem un parlament ca lumea, respectat, instituție Susțineți fundamentală. votul Perfect, nu uninominal. mai Nu, avem. stați că e foarte important. da, dar nu e Susțineți votul modul în care uninominal? facem această emisiune. Asta discutăm Nu atunci mai când avem să timp, din spuneți păcate. oamenii care vor Domnilor, să vă anunț, reformeze legislația. de fapt, lucrul care era de așteptat să se întâmple, nu mai avem timp pentru restul temelor, trebuia să discutăm și despre politică Iar n-am vorbit externă de și politică politică externă. economică. Acesta este Deci timpul totuși un pic de negociat, externe. acestea sunt întrebările. Haideți să mergem spre punctul final, acela în care fiecare candidat își adresează contracandidatului o întrebare. Aveți câte 2 minute pentru răspuns și de asemenea câte 1 minut pentru drept la replică. Dar Pentru să acest știți că fapt, fără politică externă, totuși Acesta este președintele timpul pe de care l-am politică externă negociat. ne-ați întrebat de lucruri care nu țin de președinte. Este timpul Nu pe mai care stăm l-am 2 minute negociat. să vorbim de politică Domnul externă, domnule Iohannis, Iohannis. dacă este de 2 acord, minute, 2 dacă minute. vorbim de politică externă, că asta face președintele totuși. Nu sunt de acord. Domnul Iohannis, deja am discutat. Acesta este cadrul pe Stați care puțin, l-am poate îl negociat. Nu întrebați. mai Vorbim negociam de în timpul politică emisiunii. externă 2 minute, 3 minute. Deci noi am convenit cu toți împreună în pauză că respectăm exact Ordinea care externă, ați fost de președintele acord. asta. Acum Haideți să v-ați nu pierdem schimbat timpul, părerea. mi-ați Nu, îmi părea plăcut rău mie. că oamenii trebuiau să afle de la noi ce vrem să facem cu politica externă, ce cunoștințe Domnule Ponta, avem de suntem în politică afara externă. timpului să îmi mergem pare spre rău, final, iertați-mă, pentru că acesta dar- este timpul pe care l-am negociat. Nu e o Ar fi fost critică, bine să îmi mergem pare rău. pentru Ar fi toate fost temele. excelent să ajungem la toate Respectăm temele. formatul pe care l-am negociat. Toate Mergem în temele acest propuse. moment spre punctul cel mai fierbinte al acestei dezbateri, întrebările pe care și le adresează unul celuilalt cei doi candidați. Și spuneam că pentru echilibru total avem din nou acest bol cu cele două nume și prima întrebare va Ieri fi... a pus domnul Iohannis ultimul întrebare. Am stabilit că suntem echilibrați Da, nu mai până la respectăm capăt. regulile. Claus Iohannis adresează primul întrebarea că către s-a Victor întâmplat. Ponta. Vă rog, domnule Iohannis. Domnule Iohannis, aveți posibilitatea să adresați întrebarea. Domnul Ponta va avea 2 minute pentru răspuns. Vă rog. Eu am scot deja răspunsul, că știu ce mă întrebați. Da, văd că domnul Ponta este astăzi în mare formă și ieri am neagă fost. tot felul de lucruri, vine cu tot felul de neadevăruri. În această situație, ce să cred eu că mi-ar răspunde? Eu cred că, indiferent ce aș putea să-l întreb eu pe domnul Ponta, ar suci un răspuns care probabil nu ar corespunde realității. Nu doresc să vă întreb nimic, domnule Ponta. Eu doresc, Bun. Nu doriți, domnul Ponta? mai ales că după experiența de ieri a dumneavoastră cu ultima întrebare, care trebuia să vă câștige alegerile, sunt și eu foarte prudent și apreciez faptul că sunteți mai prudent. Vreau să vă întreb însă ceva foarte important, nu e deloc o polemică. Se referă la România anului, noi, dumneavoastră sau eu, vom fi președinți până în 2019. Am învățat și la școală, în general, intelectualii români apreciază foarte mult o declarație făcută de un om extraordinar, de un ardelean extraordinar, care zice așa, vă citez exact, și sunt convins că știți despre cine e vorba.
Dacă pentru strămoșii noștri români toate drumurile duceau la Roma, pentru noi românii ardeleni, drumurile duc la București. Acesta este Sionul neamului românesc. Și vreau să vă întreb dacă sunteți de acord cu această afirmație istorică. Știți de cine a fost făcută, nu? Sunt de acord cu această afirmație. Dar știți de cine a fost făcută? Ați avut o întrebare, v-am răspuns. Nu, vreau să spun că e foarte important, apropo de ce ați spus ieri, că Moldova și Bucovina nu sunt la noi în țară și nu ne interesează. Acest lucru a fost spus de către episcopul de atunci, cardinalul Iuliu Hosu, cel care a citit pe 1 decembrie la Alba Iulia declarația de unire. Episcop greco-catolic, care s-a îmbrățișat cu mitropolit ortodox și a spus să mergem împreună, au dus împreună declarația de unire la Parlamentul de la București și au spus niciodată nimeni, cum vedeți azi îmbrățișați frățește, așa să rămână îmbrățișați pe veci toți frații români. Toți frații români din Ardeal, din Bucovina, din Moldova, din Dobrogea, din Oltenia, din Valea Timocului, de peste tot. Dacă sunteți de acord cu mine, atunci sunt convins că România va avea în 2018 ce sărbători. Domnule Ponta, nu numai că sunt de acord, sunt foarte de acord și haideți să renunțăm, că oricum am terminat campania, să renunțăm la toate încercările de dezbinare a românilor. Haideți să sărbătorim 2018 împreună cu toții, fiindcă avem 100 de ani Asta de la cel mai frumos proiect, Marea Unire. Nu, haideți să nu-l stricăm, acest cel mai frumos proiect. Și haideți să ne străduim împreună și să ne facem gândim ca și lumea. la frații noștri de peste tot unde sunt ei. Am epuizat și acest segment al emisiunii. Pentru mesajele finale, de asemenea, cred că cea mai bună variantă este să folosim obiectul magic și să vedem avem ceva? Mesajul către cei care trebuie să vă dea voturile, domnilor. Tot așa, voi trage un bilet din acest bol. Domnul Victor Ponta este cel care Așa era și corect, se va că eu am pus adresa primul, întrebarea, iată, și tragerea la sorție în aceeași idee. Aveți la dispoziție 3 minute, vă adresați celor care duminică merg la vot. Vă rog. O să-mi cer iertare, în general sunt obișnuit să mă uit la cel care vorbesc, dar acum vorbesc cu milioanele de români cu care m-am întâlnit și la Dorohoi, și la Reșița, și la Babadag, și la Carei, și la Torino, și la Madrid, și la Chișinău, și în Cernăuți, și în toate orașele și comunele din această țară, celor care m-au votat la primul tur cu 95%, dar și celor care l-au votat pe domnul Iohannis sau pe orice alt candidat, să le spun că după 10 ani de dezbinare, Traian Băsescu, Blaga, Mihai Răzvan Ungureanu, România are o șansă extraordinară să meargă în direcția bună. În primul și în primul rând să reparăm nedreptățile de atunci, din 2010-2011. Am dat înapoi pensiile, salariile, am făcut dreptate oamenilor, dar avem în continuare deținut acest ritm, că România are nevoie de dialog și de liniște, că vreau să nu mai văd ura și atacurile la familie, până la urmă la persoana contra candidatului, cum am văzut din păcate foarte des de la stafful și cei care am văzut chiar și de la domnul Iohannis în ultima perioadă. Sunt absolut convins că pot să fiu președintele care îi unește pe români. Știu ce am de făcut. Am 42 de ani. De la 18 ani lucrez și învăț pentru această țară și cel mai mult și cel mai mult îmi doresc un lucru pe care îl doresc tuturor celor care se uită acum la mine. Mama mea și bunica mea, care sunt pensionare aici în România, să poată trăi cât vrea Dumnezeu într-o țară normală, copiii mei care trăiesc acum în România să trăiască și peste 10 și peste 20 de ani, să aibă o șansă cu toți copiii din această țară să-și ducă viața mai departe în România. Eu am mare încredere în România, sunt foarte mândru că sunt român, sunt absolut convins că putem fi o țară mai bună și că rănile făcute în acești 10 ani de oameni care au greșit și care sigur vor răspunde pentru ceea ce au făcut, putem, noi cei de la USL, noi cei în care ați avut încredere în 2012, să le închidem și putem să construim tot ceea ce s-a stricat în acei ani. Vă mulțumesc pentru încrederea pe care ați avut-o să mă votați în 2 noiembrie. Vă mulțumesc pentru încrederea pe care sigur mi-o veți arăta
în 16 noiembrie și vreau să vă asigur că voi fi un președinte bun și pentru domnul Iohannis și pentru cei care au votat cu orice alt candidat, pentru că de asta are foarte mare nevoie România. Vă mulțumesc! Domnul Claus Iohannis, de asemenea, are la dispoziție 3 minute. Vă puteți adresa celor care vin la vot duminica aceasta. Vă ascultăm. Apropo de pensii, că veni vorba, am aici niște taloane de pensie, dacă camera poate să vină un pic mai aproape, fiindcă e un lucru important de știut că una zicem, alta facem. Este o pensie de exact 4 lei. Am dat să explic. Pe care am... Păi trebuie să explic pentru aceste taloane le-am Domnul Iohannis, ieri nu știa cât e pensia. Astăzi vreau să-i spun următorul lucru. Formatul, vă rog frumos. Nu 350 de RON, valoarea venitului minim garantat. Pensia, dacă este mai mică, se completează de la bugetul de stat, nu de la bugetul de pensii. 30 de secunde pe final, domnul Iohannis nu știe legea. Dacă mai aveți de comentat ceva, alt vă rog. talon de pensie considerabil sub 350 vă rog cele 2 minute și 20 de secunde pentru mesajul adresat electoratului. Vă rog frumos să ne întoarcem la format. Îmi cer scuze că vă întrerup. Am negociat un format, să-l respectăm până la capăt, mai ales în momentul final. Trebuie să știe legea, privind pensiile. Domnul Iohannis are în continuare 2 minute și 20 de secunde pentru a se adresa electoratului. Vă rog, domnule Iohannis. Dragii mei, din păcate, de data aceasta, nu trebuie să alegem între 2 persoane, Claus Iohannis și Victor Ponta, ci trebuie să alegem între 2 abordări. Eu vă propun schimbarea felului în care se face politică în România. Domnul Ponta vă propune continuarea felului în care se face politică în România. Eu vă propun o Românie a respectului, o Românie a prosperității, a locurilor de muncă. Domnul Ponta vă propune creșteri de impozite și taxe pentru 2015 pentru a putea continua așa cum a condus până acum. Eu rămân cu oferta mea de a schimba felul în care se face politică în România, de a avea respect față de lege, față de cetățeni. Sunt convins și voi apăra dreptul oricărui român la vot, indiferent dacă votează în București sau în Dorohoi sau în Londra. Se pare că guvernul domnului Ponta nu a reușit să organizeze acest lucru. Dacă cineva nu și-a făcut bine treaba când a fost prim-ministru, cum putem să ne gândim că va fi un foarte bun președinte al României? Dragii mei, judecați bine. Dacă vreți un președinte care este al vostru, eu voi fi președintele vostru. Nu am în spate niciun fel de instituții, nici un fel de oameni care mă manevrează, sau dacă doriți să aveți un președinte care este exponentul baronilor din PSD, care va continua politica PSD-ului, dar mult schimbată, fiindcă, dragii mei, atunci PSD-ul va avea toată puterea. Dragii mei, nu dați toată puterea unui singur partid care este un partid de stânga neautentic, nereformat. Votați schimbarea în România și voi fi un președinte foarte bun pentru voi. Mulțumesc și domnului Iohannis. Pe Traian Băsescu. Stați un pic. Incredibil. Pentru final, dacă sunt alți candidați de acord, 30 de secunde, 30 de secunde, drept la replică, pentru că au fost atacuri, dacă doriți, simțiți nevoia să mai adăugați ceva. 30 de secunde, domnule Ponta. Conform legii din România, și domnul Iohannis, ca primar, ar trebui să cunoască legea, ca președinte cu atât mai mult, venitul minim garantat de 350 de lei se completează din bugetul de stat față de bugetul asigurărilor sociale. Vreau doar să vă spun un singur lucru, domnule Iohannis. Acum l-am văzut pe Traian Băsescu din nou. Același fariseism, același, dacă vreți, încredere că îi prostește încă o dată pe români. Eu voi trăi în România fără Băsescu și Iohannis. Domnule Iohannis, 30 de secunde. Oare, domnule Ponta, i-a prostit domnul Băsescu pe români când v-a pus prim-ministru? Fiindcă pe mine m-a refuzat. Pe dumneavoastră v-a pus.
Concluzia, Eu dragi reprezentam români, USL, puteți dumneavoastră să o nu trageți reprezentați Vă rog, domnule singuri. Ponta. Bun. Eu reprezentam USL, Nu mai avem timp. unde ați venit ca să-l dați jos pe Suntem Călin în Antonescu. cadrul acestui format Ați pe fost care implantat. l-am respectat cât am putut în această emisiune. fost Vă mulțumesc bine. foarte Felicitări. mult, domnilor, pentru prezență. Sper Mulțumesc mult pentru emisiune, pentru moderare, a fost foarte profesionistă. Să Mulțumesc rămână. foarte mult, mulțumesc foarte mult. Să sperăm că s-au lămurit telespectatorii și că acum, informați, mergem cu toții la vot. Mulțumesc telespectatorilor, să aveți în continuare o seară bună.